Răspundeți la apelul ăsta, ia ce... Alo? Alo și ție! Silent, dragule! Ce zici, băiete, ești bine? Da, sunt chiar foarte bine! Nu vine să cred că m-ai sunat. Ah, da. Și totuși de ce m-ai sunat? Ah, da, sunat. Bă, ăsta știe să folosească telefonul? Ăsta știe să vorbească? Și-mi spui azi? Ah, da. Ce să spun? De ce m-ai sunat, omule? Ah, sunat, da. De ce te-am sunat? Păi, în primul rând, vreau să salut pe toată lumea de pe scenă. Salut, Adi, salut, Denis, salut, Cristine, salut, Bea, salut, Andrei, salut, Silent. Ne-a uitat pe nimeni? Și desigur îi salut pe toți prezenți în sală. Oameni buni, vreau să vă mulțumesc din suflet pentru că ați citit cartea Bă, Andrei. Și vreau să aud un rând de aplauze în primul rând pentru voi. Și acum un rând de aplauze pentru omuleții ăștia de pe scenă care încearcă în fiecare